Haide, pică, dă-o jos, mami. Strâmbica, dă-o jos, mamică. Hai, strâmbică lui mama. Strâmbica, dă-o jos, mami. Dă-o jos, pirică lui mama. Hai, strâmbică. Așa, mami, că așa. Hai, mamică, ia vezi cum o iei. Hai, Beca. Beca. Unde fugi cu părșuzul ce ești? Lasă-o, lasă. Hai, Berica lui mama. Strâmbica. Hai, Strâmbi. Strâmbica, mamiaca, Strâmbica. Ia că te filmezi și pe tine acasă. Pară-te când pe aia, nu mai pune de. Hai, Beca, ia-o de acolo, mami. Așa, mamiaca, așa. Așa, mamiaca, așa. Hai, mamiaca. Beca. Hai, vino că a luat-o Edi. Hai. Hai, păpuș, atacă-o. Uzi, atacă mami. Hai că-i coțohărul. Hai că e aproape. Pac. Așa, mămică, așa. Atacă, mămică, atacă. A intrat la spălat acum. Atacă, mămică. De-i Mamă, ce s-aude. Hai, păsa. Hai, bine. Așa strâmbe ca lui mama, așa. Ce ai dat-o, mă, acolo? Ia-o de acolo. A venit ea singură. Așa, Berica la mama, atacă mămică. A, te-ai învățat, îți place să te joci. Au, știi ceva? Gata, că mă doare mâine.